Păi ce mă, te Nu trebuie un frigider, nu mai dau frigider așa. Aici, pe. E stai, da, cu dau un frigider. Ai ce mă, nu fost să zici? Auzi, te descurci. Bă, mă, bă, stai, să fac una, îmi fac una de asta, mea. Deci mă învăța vreau să așa. Păi nu lasă că vede, mă. Dio, pam. Hai cu patru, mă, că te mai bucai. Ce te bătai, mă, Vati? Lasă-mi, hai, mă. Ridică-te să Vati. Expulsăm că ne-a luat. Hai. Ce mi-i place, dar nu mai hai. Auuu, cum e spinca asta? Bă, da, să facă pozeau, să asculte și ție. Hai să vedem. Să le pui pe el tu, bă. Eu îl dracu să tu pe ele. Ce mă dracu știu drept? Să-ți spuneți până am poze, nu te vezi. Mâine să le pozez. Da. Eu atunci încalță. Lasă-mă, el descult. Ce ai, mă, cum să merg? Încalță-mă tu. Nu mă găsesc. Hai, mă, taci tu, mă, tam. Urc. Hai. Nu, plia dracu de liceau alea cu ceai. Ia. Ce-oi? Ia. Nu mă luăm din belea, pe COVID. Și de-aia mă duc mie. Ce-ți făcut, mă, tocă? Nu cât e în corpul, mă, dar ce-ți face? Încață, mă. Hai, mă, bagă-i. Bagă ce le faci poză? Hai, gata. Sus! De la dracu trebuie să și eu. Bă, sare clanța! Bă, ne vezi că dacă vetat, uite. O băgăm clanța. Mi-am încheiat gaura la cheie. E nărudă, Haide. e nărude băule. Cine? Băule, pe tatăl. La mulți ani cu sănătate! Tot de bă, tot ce doriți. Da, mă? Hai de pula, tată. Hai, mă, domnule! Da, Dane, că... Nu Fac sarea cu pe ce aia, foc. la mult ani să vei. Nu mă ui, mă, de drăgu, ce-am de drăgu tine? Că drăgu, nu pot să trec pe ția, vă puteți ca doi mușurui aceia. Lasă bag! Ce-i faci, mă? Hai, dar poate, trebuie. Adică tu poți, că el nu poate, dar tu poți? Nu, care... Mecherii la cire. Mecherii la ciretă, rău. Dar lasă abia știu să mă duc să mă plâng. Unde ne-a putut? În parc. În parc? Stai mai de acolo. Ia de acolo.
Eu nu am trecut pe un am, bă. M-a băgat tunuri în casă, acolo. Au băgat tunuri. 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 Băi, au fost război în toamna noapte. Au tras dracu cu americani. Asta e dracu cu americanii. Eu cu ce-au tras ei. Dar Au tu, băgat în... tu le auzi, i-auzi. Iar sunt americani. Crezi că mă și sperii repede. Că i-au dracu dacă nu s-o pune una în curs. Scuză-mi pe mâna, să-mi bună. Mai reușiți, mă, tată, să intru înăuntru, că... Reușeam. Mă reușim, mă. Ce? Mă, mă, trebuie să iei de consumă de ură. Hai mă, știi. Gata, mă. Hai, bă, ia stai așa. Nu-mi ceau, mă, mă! Ține copilul de tine. Ține. Ce în gură de țigolea de... Hai, bă. Hai. Nu mă ți copilul să cuce. Du-l mă acasă. Lasă-i al de mână, du-l acasă. Dă-mă cuțilul ăla. Dă-i tu cuțilul. Lasă-mă, lasă. Nu mă.